o secundă. Dar știi cât îți trebuie să respingi păcatul? O minisecundă sau minisecundă. Să spui te mustru în numele lui Iisus. Pentru că eu sunt Fiul și Fiica lui Iisus, eu sunt robul lui Dumnezeu. Vrei să fii robul lui Domnului? Iisus, robul Domnului. Vrei să te ungă Domnul în seara aceasta? Doamne, unge-mă și pe mine și biserica de loc. Și noi nu avem nevoie de nimic, doar de pace, de credință și de umplere cu Duhul Sfânt. Să cântăm ca la Rusali, să se coboare Duhul Sfânt. Când se coboară Duhul Sfânt, El face lucrarea. Am momente minunate la predicile de stradă acolo în Anglia, în care, vreau să vă spun așa, o scurtă mărturie. Oameni buni, frați și surori, îți drogați care ies de la casino, își pierd, acolo se câștigă salariul săptămânal. Ies drogați, când zici drogat, înțelegeți. Turbați că pierd toți banii care îi câștigă la casino. Și când Duhul Sfânt mă trimite acolo, în fața cazinoului și le predic, nu-i mai văd cu telefonul, filmează, ascund țigara și lăcrimează. Dar eu ca slujitor sau altul care predică, că sunt mulți care predică pe stradă și asta nu e o laudă, e o cinste înaintea Împăratului. De ce să predicăm doar la Amvon, să pun un costum fain și să mă arăt cine sunt acolo? Pentru că dacă am investit în mine, îmi va cere socoteală. Și e o lucrare minunată. Mai mult face 10 minute un mesaj în stradă decât o oră la Amvon. Și nu-i mai văd cum înlăcrimează și cercetează. Dar nu e datoria mea să se pocăiască acolo. Am avut tot așa o predică în Cluj-Napoca în vara anului trecut cu un prieten de evangelizare stradală din Anglia, tot Adrian îl cheamă. Și am făcut chemare în stradă, ce credeți? Au venit și am trimis la biserica locală să se pocăiască, să învețe păstorii de acolo. Noi suntem datori să-L vestim pe Iisus mort, răstignit și înviat. Hristosul mort și înviat e în adunare. Doamne Dumnezeule, te rog să-ți înflățești lucrarea, să treci de la inimă, să faci o cercetare, să lucrezi prin Duhul Tău. Te rog în numele Domnului să lași har deosebit. Aleluia! Îl simți pe Domnul. Când îl simți? Când îți mere bine sau în încercare? Omul lui Dumnezeu, care trăiește în sfințenie și în curățire și în teamă de Dumnezeu, trăiește bine cu Domnul și când are contul plin, și când are frigiderul plin, și când are rezervorul mașinii gol. Tot timpul trebuie să trăiești. Și când ți-e pruncul bolnav și plângi, trebuie să te rogi necurmat înaintea lui Dumnezeu. Mai ai puterea să spui, facă-se voia ta, Doamne? Mai ai puterea aceea să spui, Doamne, dacă Tu vrei să trec pe aici, slăvit să fie numele Tău. Am multe experiențe, m-am rugat acum 2-3 ani pentru o cauză și acum recent mi-a răspuns. De ce? Că așa lucrează El. Dar îți trebuie răbdare să crezi că la ce te rogi dumneata, mai devreme sau mai târziu îți va da răspuns. În seara aceasta, împreună cu mine, nu ai vrea să fii mai bun? Nu ai vrea să lași pe El să te cuprindă, să-ți cuprindă mintea, inima, trupul, cugetul? Dacă simți nevoia că n-ai mai vorbit în Duhul Sfânt și diavolul ți-a astupat, te simți legat sau legată, nu ai vrea în seara aceasta să te desfunde Duhul Sfânt. Aleluia! Doamne, desfundă canalele înfundate. Aleluia! Glorie lui Dumnezeu. Sau poate vrei să treci și după la Amvon, sau să te ridici în picioare, așa vorbește Domnul. Poate nu ți-ai aia slujba. Și ce e mai frumos? Să asculți de Dumnezeu. Să bagi mâna în buzunar, să dai 2 lei la un sărac sau 10 lei, sau să duci o plasă de mâncare, 1 kilogram de cartofi, 1 kilogram de ulei, 3 pâini și să spui în numele Domnului. Au fost momente când nu am predicat, au fost momente când nu am prorocit, dar când Duhul Sfânt mi-a zis, o spun spre lauda lui Dumnezeu ca să vă întăriți. Pentru că noi ce mărturisim e pentru zidirea bisericii. Eram în Anglia, acasă, în Luton, și Duhul Sfânt vine și îmi zice într-o dimineață, du-te la frigider și fă un sandwich. Am făcut un sandwich și am ieșit în stradă. Nu să predic, nu să stric cine vrea sandwich-ul. Și văd un om care cere aia de milă din țara Galilor. Și mă duc către el și îl întreb, el o fi, Doamne, și mă duc și zic, vrei un sandwich? Și zice, yes, thank you. Îl dau și mă duc 10 metri, îmi întorc spatele, cu 2 mâini ținea sandwich-ul și mânca. Îmi venea să și râd, să și plâng. Și am zis, Doamne, un sandwich care nu valorează nimic din frigider. Da, Dumnezeu prin tine poate să facă fericit un om cu o sticlă de apă. Amin. 1 leu, 2 lei,
o pâine, cu o felie de pâine, cu 1 kilogram de roșii, cu ceva neînsemnat care noi vrem, nu știu, slujbe mari, vrem să predicăm la 500, 1000, la 1.000.000, pe stadioane. Lasă, de acolo de jos să încep. Eu când am început ca om să slujesc pe Domnul, prima dată compuneam poezii și le spuneam în față și mă duceam în bancă. După aceea îndemn. Am făcut botezul în 2011 și abia după 2-3 ani am început să fac lucrarea lui Dumnezeu. Nu din prima, alții se botează acum peste o lună, vor predici, vor proroci. Doamne, ai milă de noi. Dacă tot s-a vorbit de slujbe, de ungeri și așa mai departe, nu intru acum că fiecare trebuie să stea la locul lui. Dar un evanghelist își facă slujba cum trebuie. În seara aceasta, poate mai sunt frați lucrători și vor și trebuie să lucreze și e timpul înaintat și am un drum înapoi de făcut la Bihor și știți cum e. Dumnezeu de multe ori te pune... M-a trimis Dumnezeu odată din Marsilia la Dijon, 1000 de kilometri dus întors. Anul trecut în toamnă, doar pentru o singură prorocie pentru popor. Atât. Nu să trec la ambon și atât. Știți cum? Am făcut treaba și am plecat. Dumnezeu poate te trimite pentru un scop, să stai la ușă, să dai apă, și tu nu înțelegi lucrarea. Nu ai vrea în seara aceasta să asculți de Dumnezeu. Amin. Ascultarea face mai mult decât toate jertfele. Îmi închid Biblia, predica mea se încheie, vă rog să vă ridicați în picioare. Haleluia, te cheamă Domnul. Elicana Bioglaie. Duhul Sfânt îmi spune că sunt suflete multe care sunt căzute de pecate. Te descoperă Domnul prin Duhul Sfânt. Duhul Sfânt îmi spune că nu mai simți pace. Duhul Sfânt îmi spune că nu mai simți prezența Lui. E seara ta, te eliberează Domnul, te cheamă Domnul. Elecanabio ziber de vel, paragobia zibre. Dacă e cineva care vrea să se pocăiască, nu te cunosc, vino în față. Dacă e cineva căzut de pe cale, te cheamă Domnul în față. Dacă e cineva cu boală în trup, te cheamă Domnul, vino, e seara ta. Îmi fac datoria ca un evanghelist. Sunt frați lucrători. Nu e treaba mea, nu insist. Paragobie Zacanabio, e seara ta. Dacă te simți căzut de pe cale, e seara ta, vino. Dacă simți că nu mai simți prezența Lui, vino. Dacă vrei să te pocăiești, vino. Paragobia, vino și îngenunchează. Și Paragomena Zacanabio, Duhul Sfânt te descoperă. E seara ta. În timpul acestei cântări, dacă mai sunt suflete, e seara biruinței, e seara eliberării, e seara descătușării. Rupe lanțurii în numele Lui Iisus. Coboară-te, Doamne, prin Duhul Sfânt. Te cheamă Domnul. Mai este loc la cruce. Mai este loc la cruce și pentru tine. Sunt și femei, zice Domnul. Vino! Te praca la prodias. Vino! E seara biruinței. Vino! În timpul acestei cântări vino și îngenunchează. Aleluia! Mărire Lui! În timpul acestei cântări te așteaptă Iisus. Vrei să te pocăiești? Vrei să te pocăiești? Da. Ai mai fost predat? Da. Dar ai căzut? Da. Și vrei să-i pocăința în serios? Da. Pentru tine Duhul Sfânt m-a trimis. Ele praga dovie Canabrio. Nu te juca cu pocăința. Se priover, Paragobia, sunt și femei legate, zice Domnul. Vino să se cadă lanțurile în numele Lui Iisus. Poate ai plăstămat, poate Canabrio, poate ai ocălât. Duhul Sfânt te cheamă să te elibereze. Amin! Ne rugăm pentru ei. Biserica stă cu ochii închiși. Vrei să te pocăiești? Ești botezat, dar căzut. Și vrei să-i pocăința în serios. Dă cercei jos în numele Lui Iisus. Paragobia sa paragobie. Eliberia lipurania sa. Duhul Sfânt descoperă că mai sunt femei. Vino! Să șteargă Iisus lacrima. Vino! Elimena Canabio. Vino! Și-apropia sa la rogo. Mai sunt femei acolo. Nu